Da, jocul calamarului. Vasile, ce ai tu, mă, acolo? Uite-te aici, uite-te acum aici. Am uitat, iar am uitat. Mai Bitcoin, mă. Așa, mă, băiete, Big Coin. Ce sunt vaporii? Vapor și bărci. Un vapor, naviga pe unda mărilor. Permis buletin de la asigurare, vă rog. Sunt la București, vedeți, am clienți. Poftim? Am clienți acum, nu vezi? Spuneți, domnișoară, sunteți la ProTV? Cum vorbiți? Cu mine vorbiți acum, să știți. Nu, vorbesc cu domnișoară. Permisul nu l-am luat. Nici o problemă. De fapt, s-ar putea să-l găsesc. Vă rog. Nu, dar nu l-am. Buletin și permis. Nu există. Poftim? Nu există. Cum adică nu există? Doesn't exist. Băi, a sărit. Ce să luăm noi, să nu ne mai îmbolnăvim? Paramatăcion. Ala e. Ce să luăm să nu ne mai îmbolnăvim? Ce să luăm să nu ne mai îmbolnăvim? Cum? Paramatăcion. Măi, prietenoși mei scumpi și dragi, între care am venit de la oraș, de la Târgoviște, am cumpărat un Euroflen, deoarece mă doare puțin capul, între care trebuie câtuși de cât să-l calmez cu această pastilă numită Neuroflen, care vi-o recomand pentru a avea mentalitatea mult și mult mai dezvoltată decât cu dureri de cap. Întrucât... Nu pot să iau pastila, de-aia mă doare pe bine capul. Între care toată ziua, bună ziua, acest cocoș o să-mi dea foarte mari bătăi de cap. Să iasă afară din Parlament, Iohannis. Să iasă afară, că nu-i bun din nimic, nu-i bun. Ni dă numai cu c***uri, ni dă. Nu-i bun din nimic, de absolut nimic. A vrea să-i bage chipsuri, dar ce avem, dracu pe noi? Hai, stinge-le! Cum mă nu se stingă ăsta? Filmează, filmează! Final de partidă astăzi, 20/5/2021. Suntem pe balta Salcâmilor din Dudu Chiajna. După cum vedeți, a fost o zi superbă. Întrebăm pe domnul pescar, care a fost captura astăzi? Nu prea am avut succes. Slab de tot, nu? La ce ați dat? La caras. Nu, camomeală. La pâine. La pâine. Și pat? Ați făcut pat de nadă? Cu ce? Cu porumb? Cu porumb, nu? Și n-a vrut. Nimic. A tras ceva de Angola. Mai veniți la noi pe baltă? Mai vin, uite, acum mai aștept un pic, poate trece, dar nu cred. Am înțeles. Dar v-ați distrat, nu? A fost relaxant, da. a fost... Chiar am venit cu speranțe că o să prind ceva, dar totuși nimic. Nu știu ce s-a întâmplat. Mai încerc. Am înțeles. Poate porumbul a fost de vină, trebuia să faceți pat de nadă cu altceva? Intrăm în detalii care nu cred că ar dori ascultătorii să afle. Da, mă scuzați. Bine. Vă urez o seară plăcută. Vreau să le spun secret. Să trăiți.